Am venit astăzi până la tantile Nuța, la bunica, dar vreau să spun că astăzi vedeta este domnul Sandu, pentru că este ziua lui, împlinește 80 de ani. El nu știe că noi știm că e ziua lui, i-am luat un mic cadou și vedem cum o să reacționeze. Pentru că el e genul care, nu dă-i par, nu vă bateți capul. Vreau să vă spun că o să intrăm înăuntru fără mască, pentru că aici avem două teste, eu și Cristi, deci am vrut neapărat să nu-i punem niciun fel de pericol pe tantile Nuța și pe domnul Sandu. S-a schimbat ușa. Da. Să rămână. Bună dimineața. Deschid un pic becul. Poftiți, poftiți. Ce faceți? Ce să fac? E prânz. Da, e de vreme. Să știți că e 8:30 și apoi 9. Dar păi nu e de vreme, că e 9, fără 10. M-am prins cu micioa din prima. Hai să vă pup. Bine ai venit. Soțul. Unde este soțul? La servici. Deja nu l-am prins. La câte ori a plecat? La 6. La 6. Deja vine la ora 6 să-l prindem. Da. Oare puteți suna să vină? Că noi am luat... să-i dea bilet de voie. Da, ți ziceți că rugăm frumos să-i dea bilet de voie. Da, păi ia-mă-ni. El lucră la servici, merge până la dispensar și acolo stă la... El, practic, slujba lui să discute, să comenteze. Și stă la un... La o, ziceți de asta, Dantinuța, că nu știu ce face. La un show, acolo vin oameni, da? El trebuie să iei în seamă de ce vine, ce dolență au, să-i spui, să-i dea raportul la patron. Da, el lucrează în folosul comunității, să le fie mai bine oameni. În legea acelea, un cor m-am vist. Măi, hai acasă, mă, că o vine nepotul, mă, și nu te-o găsit, să-ți dea doctorul bilet de voie. Hopa! N-o nicio hopa! Ia munii! Vă rog frumos, mulțumesc mult! Deci cu relație cu publicul, nu lucrează domnul Sandu? Deci vine în public, deci front desk cumva, nu? Întreține relația cu publicul, nu? Da, sigur! Nu foarte. Trebuie să-i întrebe, de unde ești? Uh-huh. Cine ești? Și lucrează mult! Da, păi mere și dimineața și după amiază, știi? Serviciu de la ora 6. Care mai lucrați de la ora 6? Ziceți în voi. La vârsta lui. Și la 80 de ani, da, seama. Da. La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți. Să trăiți, domnul Sandu, și la mulți ani. Doamne de, și mulți să ajungă atâția ani. Doamne ajută! Și sănătoși. Și sănătoși și cu mintea lucidă ca dumneavoastră, că le dați bine în continuare acolo și răbdare și de toate și... La mulți ani, domnul Sandu! V-am adus aici un mic cadou. Primul rând să vă zic că ne-am vrut să venim la prima oră ca să vă prindem acasă. Am venit la 8 și ceva și am zis, nu, că Sandu pleacă la 6. Da. Deci la anul. Deci harnic. Foarte harnic. La 80 de ani la ora 6 la lucru. Deci vă promitem că la anul de ziua noastră la 5:30 suntem aici. Deci să nu plecați. Să dea Dumnezeu să aveți la cine să veniți. Cum să nu venim? Domnul Sandu, avem aici niște cadouri. Noi nu ne știm așa bine. Cu ce se începe? Cu dulce sau cu... Cu cadouri. Avem aici... Cu amar. Aici avem prima dată o chestie. Ce e aici? Aici scrie, din cana asta bea doar șeful Sandu. S-aude tanti Lenuța. Lai, ți-ai prădat banii pe ea pentru Alexandru. Păi nu, pentru șeful Alexandru. Pentru șeful Sandu. De domnul Sandu. Asta e cană de șef. Din asta nu bea nimeni, numai dumneavoastră. Am înțeles. Asta e pusă pe masă. Și vreau să vă rog, să vă întreb ceva. Dumneavoastră, când mereți la culcare, nu vi dor să o vedeți într-una pe tanti Lenuța? Ce? O vedeți tot timpul pe tanti Lenuța. Dar cum să nu? Cum să nu? V-am adus, când mereți la culcare, o pernă, să învegheze, să vă protejeze tot timpul, deci oriunde mereți. Ai, Mircea, dragă, chiar nu ești cu mintea întreagă. Și atunci, când mereți la culcare, șeful ai învezi pe tanti. Dar merită să se culce pe mine acolo, cu capul să mă moșcolească.
Păi nu știu, ori puteți dormi cu calul pe tantele anță, ori puteți spune undeva mai sus și ca și cum vă protejați. Nu mai vrea să mă privească, dar nu să mă... No. Să-și pui capul acolo. Da, e și frumos aici, uitați ce frumoasă e. Da. Și pare cumva așa ocrotitoare, nu? Da. No, cum vi se pare? După, da, după atâția ani de zile, amul ne-o aduci înainte ca să o mai văd. Da. Și după aia... Da, până amul nu mai văzut. Rău. Dar ce, ai aldeață pe văd? Am. Și domnul, v-am dus ceva dulce să n-o, să... Așa, așa, așa e tradiția, așa e frumos. Așa e. La mulți ani, domnul Sandu. Cuie toate așa frumos acolo, un pic de fruct, un ceva dulce. Ai, să împărțim și să simțiți că... Da, meriți-mă! Domnul Sandu! Dar mă îndatorez așa de mult de... Nici nu mai știu cum să-i zic. Deci domnul Sandu! Să-i da. Mulțumnești așa în coche și în gerul, numai nu te pot spune. Nu mai pot spune că ne rup piciorul. Deci domnul Sandu e o lecție de viață, da? Deci vreau să vă spun că... Deci un om care efectiv poate să steie, să tacă, să rabde, dar când zice, să zică, da? Poate da. Să stea în filmări da. În care stă aici patură, el nu se bagă. Dacă alții au de urlat pe acolo, noi ne certăm, nu știu ce, foarte bine. Da. Și când zice, pam, un țapă. După activitatea mea, da. Eu cred că mulți nu ajunge ca să mă echivalează pe mine. Probabil, nu. Da. Doamne ajută-le. Hai, mă, dar ce aerez dai chiar așa mare? Cum? Dar cum te foi așa în penie? Dar ce, tu ești mai deștept ca toată lumea? Nu, dragă! Nu, dragă! Du-te, mă, nu mă pe negăti, că ai ajuns de nimnică, gata, om! Acum, da. Om de nimnică! Nu mă port bota! Tantilenuțar, rugăminte. Da. Ideal, domnul Sandu, i-am făcut orare cum știu și eu mai strigați, asta e stilul meu și acum v-aș ruga să-i faceți noastră orare că până la urmă soția lui, jumătatea lui, împreună ați realizat tot ce ați realizat. Soțioară i-am zis ieri. Da, soțioară. Nu ieri mi-ai zis, ca la altă ieri, mă, soțioara mea nu mi-a zis de 56 de ani. Nu, ce frumos, deci... Șepte. 57 de ani împreună, noi, foarte, foarte mult. Foarte. Felicitări și vreau să faceți o orare la domnul Sandu. Să-i, de la mulți ani, în care, no, să-i spuneți ce e special, pentru că cu siguranță e special. Apoi și specială și cred că n-o fă rău înta ăștia, aia ăștia așa mult. Cum fă bune, cum fă rele, dar să dea Dumnezeu la toată lumea, nu? Da, că a putut răbda. Apoi mă putut răbda, da, eu nu ți-am răbdat ție. Dar eu aș vrea să răbde toată lumea așa cum a răbda eu. Revenind la compliment, un compliment, un... Să-ți dea Dumnezeu sănătate, îți rog din suflet, să-mi și alături, nu zic 20 de ani. Da, bine că te-ai gândit că ai și suflet. Am suflet pentru tine, mă țineți gura, mă, că n-aș vrea să pticuri o lingură de apă pe tine. Eu zic... Ca rece, numai caldă. Nu. O lingură de apă să nu ptice pe tine, să nu mai pățăști, că ai pățit bugăte. Și lasă să trăim și ultimii ani, apoi am nu știu câți ori și, dar să dea Dumnezeu să și e mai... Ultimele secvențe. Secvențe? Domnul Stan, vreau să vin cu tort de la 100 de ani. De 100 de ani vreau să scriu personalul ca domnul. Și, opa, scuzați-mă. Lecție de viață la domnul Sandu. Domnul Sandu. Mi se rupe în... Mai veniți un pic la mine aici? Nu știu. Cum vreți, haideți, nu mă mai încăpesc de antrenata de perna. Uitați-ne, știți ceva să vă mai întreb noi? Eu am 31 pic de ani, de noastră aveți 80 de ani și nu neapărat pe noi, pentru toată lumea, un sfat de viață, ceva ce să facem mai bine ca să ne facă viața mai bună. E problemă că omul trebuie să fie foarte calculat. Calculat. Una. A doua. Să fie respectuos. Respectuos, ok. Și să vadă cum mere lumea asta. Ok. Lumea asta mere strâmb. Dar să vadă ce se întâmplă, nu? Da, da. Și noi trebuie să o îndreptăm cu ce putem. Deci eu o să, uitați, eu o să țin cont
2021, o să încerc să fiu mai calculat, nu mă apuc, mă arunc așa, da. Să fiu mai respectos, care bănuiesc că înseamnă și mai smerit, mai așa, da. Și să văd ce se întâmplă, ca să-mi dau seama când se întâmplă bine, ca să... Da. Să ai echilibru în viață, așa, da. Să nu... Așa cum poate... l-au făcut până amu că-i copil, e treabă, nu te zice și una și alta. Și să repede, când îl calcă oare cine pe bătătură, el să-și e umilit și să repede, că atunci câștigă și dobândește mai mult. Asta cu răbdatul se de acord, domnul Sandu, mer, e adevărată? Sunt foarte. Da. Deci domnul Sandu de aia vă spun. Ce zice, da, ce zice soțioara, da. Dă-te-ți bune, da. Până la un loc. Până mai poți răbda. Puteți, domnul Sandu, că sunteți foarte, foarte tare. No, ce să fac? Dacă așa zice că o să le iau în sus, că dacă n-aș răbda, n-ar șaci. În spatele fiecărei vedete de succes există un soț răbdător, nu? Da. E adevărat. Haideți să stăm jos și luați de asta și de asta loc. Vi le pun astea la altă.